Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Sunt DR14 și astăzi suntem pe seria noastră Singur în sălbăticie și vom merge la explora prin Nether. Pentru că episodul trecut am făcut ferma aceasta micuță, destul de mare dacă mă întrebați pe mine. Am stat off camera și am umplut-o cu tot ce am reușit eu să strâng. Dar na, dacă ați văzut pe pe videoclip, că poate arată mai puțin mai rău. Din păcate YouTube-ul nu a vrut să-mi pună timer, nu a vrut să pună imaginea care am făcut-o eu frumoasă, deci editată. Deci n-avem ce face. Bun. Vom merge acum în Nether, hai să luăm niște blocuri, măcar puțin cobblestone să acoperim și noi locul. Nu avem cobblestone? Lol? Păi chiar n-avem. Da, și ne se duce și pickaxe-ul. Nu e pont, deci trebuie să ne facem. Am organizat. Am stat și am organizat aici toate itemele, deci acum avem iteme. Am putea face, m-am gândit eu, că avem gold, da, dar să-l punem la smeltuit, ca apoi să facem trade-uri cu piglinii, nu știu. Hai că facem repede asta, până facem și o sabie. Știu că trebuia asta deja să fac înainte, dar vom sta puțin să facem și chestiile astea, pentru că unele unelte deja sunt duse foarte tare și trebuie lăsate aici. Pilde, pickaxe-ul ăsta putem să lăsăm și aici. Așa, punem toate astea aici. Armura destul de bine ține. Și nu uitați să dați un like și subscribe, pentru că mă ajută foarte mult, pentru că eu sunt la început și bun. M-ar ajuta de 5 ori mai mult decât și o abonare. Ar fi perfect. Bun, am pregătit buții. Voi lua câtva gold, numai în caz de murim, decât de două bucăți. Nu va fi foarte mult. Luăm 2 bucăți, 3. Așa, cred că 2 bucăți de ajuns. Știu că ne-ar trebui mai mult, dar am pus ca să se facă, deci altă dată vom merge mai pregătiți. Leather-ul ăsta nu știu ce cată la mine, dar cred că să ne ajute, nu știu. Nu am luat flint and steel-ul în caz de... Dar nu cred să se întâmple. Mergem încetișor, ne punem ăștia. N-am văzut pe... N-am săgeți. Vreau să iau goldul în primul rând, pentru că vom merge și în altă dată. Și am luat și o clipă din asta care era acolo. Am luat-o din episodul mai trecut. Și nu uitați să-mi scrieți ceva în comentarii, pentru că abonatul care îmi va scrie un comentariu va fi pe peretele abonaților. Da, chiar va fi. Aici e lavă, cred că. Ori nu cred. Dar e so dark, really. Așa, putem pune și așa, dar în caz de... Vedem, va fi moarte. Am luat quartz, că nu știu dacă ne va ajuta, dar ne ajută pentru XP. Noi nu avem încă enchanting table sau diamante deja gata, dar cred că în episodul viitor vom merge la minat. Dacă nu, vom face altceva, dar va urma un episod cât că interesant. Wow, interesting. Avem zoom-ul, ne uităm. Nu doresc acum să stăm... Ce muzică creepy, dar ok.
În fine, hai să merg... Oh, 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 no, no, no. Ce se aude Wither-ul, really? Cine a făcut muzica asta așa de creepy, seriously? Acolo spiglinii. Vreau să merg să iau și puțin lemn din acesta, pentru că el nu arde la foc. Să nu mă luați dacă îmi voi lăsa copacul. Că, na. Ce, am înțeles cu A se sparge. Nu mai știu cu ce se spărgea. Mai repede, dar trebuie luat câteva de astea. Am luat puțin lemn, vreau să vreo, nu știu, jumătate din lemn. Și de ăla, și fungus, de care ăsta albastru vreau. Oh, uite-le. Și îl voi pune chiar, l-aș pune în mâna stângă, pentru că aici sunt hoglin. Uite, un zombie fight piglin. Dar nu, lava asta e, mai tem. Pentru că nu vreau să mor. E foarte riscant, seriously. Acolo nu sunt valley. Uite porcul. Dar nu. Dacă vom încerca să noi să facem acest lucru, posibil să murim. Dar mergem la explorat, pentru că am avut nevoie și de lemn. Și vom merge să luăm. Iar e prea înalt ca să fie tăiat. Voi lua câteva și de astea. Nu le dropează? LOL? Nu știu. Bine. Nu vreau să mor, deci acolo e piglin. Așa, uite gold, dar sper să nu fie piglin. Îl iau pe cel mai riscant. Pentru că e posibil să murim în scurt timp. Pentru că este foarte greu. Oh, nu! Oh! Nu! E bine. Am omorât la timp. Ca să noi să nu murim. Luăm goldul. Așa. Mergem încetișor. Stai că eu n-am salvat coordonatele la portal. Tu erai piticani, așa-i? Da. Eu mă rog să nu pierdem portal. Crezut că deja l-am pierdut. Dar în fine vom mânca pâinea făcută din fermă. Da. O vom mânca și ne vom duce să explorăm lucrurile acestea de aici. Știu că mergem numai la minat, dar ne-ar trebui aceste lucruri și voi filma puțin gameplay prin Nether, pentru că, na. Cred că știți că v-ați jucat, dar la început, când ești full iron, n-ai cum să fie așa de... Noi n-am găsit diamante, noi nu trebuia să fim în Nether acum, dar am găsit un blacksmith, deci cu totul noi. Vom lua și clipa asta pentru că ne va ajuta pentru mâncare. Așa, bun. Să vedem aici ce... Aș duce așa în direcția asta, dar nu știu. Mă tem să nu fie lavă. Dar voi face câteva outposturi, adică de stat. Și uite și... nu, credeam că e un porc. De ăla. Piglin, adică.
Bun. Mergem așa și vedem. Ușor ne uităm pe sus. Știu că n-ar trebui să fiu așa de speriat pentru că ne ducem în Nether, dar e foarte greu. Adică noi, oamenii merg cu armură de diamant, dar eu merg cu armură de iron. Și nici nu e enchantată măcar. Și nici n-am măcar un pickaxe de diamant sau sabie. Dar aș putea să-mi fac. Dar asta ar însemna în episodul viitor posibil mergem la minat, dacă nu știu. Nu, a rămas fără blocuri. Dacă punem cu de asta. O, balsat. Cum se numea? Bazalt. Da, bazalt. Am luat puțin bazalt pentru niște construcții la portal. Da, cred că vom face portalul mai fain în episodul viitor, ori celălalt, dar nu știu. Și scuzați-mă pentru câteva episoade care nu le-am postat, adică nu le-am filmat și nu le-am pus pe această săptămână. Scuzați-mă, vă rog foarte mult, pentru că a fost și în vacanță și n-am reușit să filmez. Am avut foarte multă treabă. Dar vom filma, dar promit că săptămâna aceasta vom posta cred că vreo 2 episoade, sau vreo 3, vreo 4 episoade, și încă un episod va fi săptămâna mai viitoare, adică na. Vom vedea, va fi cred că cândva încă un episod, voi mai posta unul, dar voi vedea. Așa, bun, mai luăm bazalt. Vreau măcar minimum un stack, dacă pot. O glowstone și cliff. De astea bunuri. Bazalt deltas. Poate putem lua. De câte omor pe tine, repede. Avem arc. Dar aici e foarte riscant. Ne trebuie magma. Luăm și de acesta. Black. Rock Black. Știu că am uitat numele, dar n-am avut ce face. Luăm blocuri ca să putem face mai multe episoade. Să putem face mai multe episoade, să putem face portalul mai mare. Adică îl voi face puțin mai frumos portalul în episodul viitor. Dacă va fi unul viitor, dacă nu vom muri. Aici. Dar oricum ne vom juca. What the fuck? Ok. Am crezut ceva, dar în fine. Hai să luăm. Așa. Mergem și luăm și clifa aceasta. Ar putea fi un episod mai, din păcate, mai slab din punct de vedere al gameplay-ul, pentru că eu merg, nu mai minez și mă uit și nu facem nimic, dar vom merge și mai mult la explorat amuși, pentru că prin Nether nu poți găsi mai mult decât numai blocuri care noi nu le avem în overworld, adică în lumea normală. Și na, trebuie să luăm, să avem și noi pe la noi. Pe acasă trebuie să avem, pentru că pentru portal ne trebuie. Yes. Sper să nu ne vadă, asta e ce doresc eu. Asta e că eu am văzut glowstone, e că acolo glowstone. Mergem la glowstone, că ne trebuie glowstone. Putem face mai multe chestii cu glowstone-ul. Și și putem să luminăm și construcțiile. Unele, dar nu toate. Așa. Pe tine te omor, cred că cu arcul. Știu că trișez acum, dar
Nu mai ai nimerit. De ce n-ai murit? Pe două de astea trebuia să-l omoare. Dar în fine. Ce trebuie să avem? What? Oh my goodness, eram să cădem. Acum avem și glowstone. Nu vreau să mor. Asta știu ce spun. Vom lua câtva pentru a ne ajuta pentru viitor. L-a construit. Dar cred că vom face portalul din Nether mai bun în episodul viitor. So hardcore. E foarte hard. Pentru că aici este lavă multă. Putem credea. Acolo nu știu ce-i. Și dacă ați vrea, puteți să-mi dați recomandări de muzici care să le punem pe videoclip. Pentru că am câteva, dar nu știu dacă să le pun pe videoclip. Deci, na, dacă vreți, puteți să-mi recomandați în această lună. De pildă, puteți să-mi scrieți, puteți intra și pe Discord, că aveți acolo un linkul la Discord. Și puteți să vorbiți cu mine, să-mi dați sfaturi de pildă. Pentru că vă recomand foarte mult. Dacă ne dați sfaturi, voi putea și eu să fac mai multe chestii. Oh. Noi pe aici am venit? Sunt confuz. Da, pe aici am venit. Unde-i portalul? Nu vreau să sfârșesc aici. Dar... gata. E jos acolo, cred. Și cred că ieșim din Nether și mergem să lăsăm câteva iteme acasă, pentru că, na. Să nu murim, să nu... Asta, pentru că, na. Ne trebuie. Și voi merge acum. Trebuie pe jos să luăm câtva lemn de acesta, adică piatră, netherrack, pentru a ne face portalul. Pentru că Minecraft pentru noi nu ne trebuie. Ca să ne dezvoltăm nou nu ne trebuie netherrack, adică da, nu ne trebuie netherrack să evoluăm, dar ne trebuie la construcții. Deci na. Făcut puțin și aici și o mini bază vreau să fac în Nether pentru asta, pentru că putem muri. Da, putem muri. Serios, putem muri. Dacă nu avem grijă, putem muri. Aici va fi mini bază în care vom sta. Voi pune un crafting table aici și o torță pe el. Apoi voi face aici un chest și le voi... Wow, le-am pus așa de bine. Și așa. Apoi voi pune, cred că, un furnal. Știu că am folosit așa. Dacă v-ați gândit la o pat, nu voi face asta, să știți. În vise. Așa, voi pune, cred că ce să punem aici? O ușă, trebuia de făcut o ușă. Am deblocat și lemnul acesta. Mai interesant. Avem inventar full. Ne pune ușa aici. 2 lemn. Oh, nu. Oh, nu. Nu vreau să mă gândesc. Nu doresc să mă gândesc. Crafting table-ul voi pune aici. Și o torță.
undeva aici. Deci, na, cam așa va arăta baza noastră. Adică am făcut un mini base aici. Partea asta de portal în caz de ceva. Și ne întoarcem la portalul nostru. Ar fi fost bine să îl acoperim cu stone, dar na, nu știu dacă voi putea face acest lucru. What? Din nou? Seriously? Și încă și seară. Voi sparge portalul ăsta pentru că m-a enervat foarte tare. Serios. E so nu se mai activează, înțeles? Și îl voi sparge pentru că nu mai trebuie aici să ne ducă. De ce ne duce aici? E foarte întrebător lucrul acesta. Dacă ne va duce în altă parte, voi fi supărat. Știu că ne chinuim acum să-l spargem, dar asta este. Hai odată, nu, că durează. Că durează mai repede, sparge-te. Bun. Am plecat. Am luat și un ou, dar păi mergem încolo, pentru că acolo e casa noastră. Da, vedeți? Am găsit. Deci de acolo până încolo m-am dus. Așa e ideea, mă. Ce să facem? Hai să mergem și... Așa, mergem repejor, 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 repejor. Uităm la casa noastră. Putin în singure sărbătorii. Bun. Și cam asta a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost DR14 și vă aștept la un nou episod. Puteți să vă abonați pentru că mă veți ajuta foarte, foarte mult și să-mi dați și niște like-uri. Aș fi foarte recunoscător. Mersi pentru 2 abonați care s-au abonat. La revedere. O zi faină să aveți. La revedere. Pa.